În arcul munților care străjuiesc inima Daciei preromane, 3 fortificații se detașează prin poziția, rolul și complexitatea lor. Cetatea dacică de la Bănița, cetatea dacică de la Tilișca și cetatea dacică de la Căpâlna. Deși diferite ca formă și amplasare, ele fac parte din același sistem defensiv amplu, conceput pentru protejarea centrului politic și religios al regatului dac, având ca nucleu Sarmisegetuza Regia. Ridicate în locuri atent alese, la granița dintre munte și vale, aceste cetăți controlau principalele căi de acces către zona centrală a Daciei. Bănița străjuia Valea Jiului, Tilișca domina coloarele dintre Transilvania centrală și munții Apuseni, iar Căpâlna veghea Valea Sebeșului, una dintre cele mai importante rute est-vest. Împreună, ele formau o centură exterioară de apărare, menită să observe, să întârzie și să descurajeze înaintarea oricărui inamic, înainte ca acesta să ajungă în proximitatea capitalei. Dincolo de rolul lor militar, aceste fortificații reflectă nivelul ridicat de organizare al societății dacice din secolele 1 înainte de Hristos și 1 după Hristos, zidurile din piatră fasonată, turnurile locuință, terasele artificiale și sistemele ingenioase de acces și apărare arată o profundă cunoaștere a terenului și o remarcabilă stăpânire a tehnicilor de construcție. Ele nu erau simple puncte fortificate, ci reședințe ale unor nobili daci de rang înalt, centre de comandă militară și de administrare a teritoriilor din jur. Astăzi, cetatea Bănița, Tilișca și Căpâlna rămân martorii tăcuți ai unei civilizații care a știut să transforme muntele într-un aliat strategic. Privite împreună, ele spun o poveste coerentă despre forța, ingeniozitatea și viziunea defensivă a dacilor, într-o epocă în care munții nu erau o barieră, ci fundamentul unei puteri bine organizate. Aflată în apropierea satului Bănița, nu departe de misterioasa cetate Bănița, peștera este un loc unde natura, istoria și mitul se împletesc într-o experiență memorabilă. Înainte de intrarea în peșteră, se află un mic zid din pietre fasonate care provin din cetatea Bănița. În anii 1870, când a fost construită de către italieni calea ferată Petroșani-Simeria, s-au folosit pietre fasonate din cadrul cetății Bănița la construcția tunelurilor. După 100 de ani, aceste tuneluri au fost refăcute, iar o parte din pietre au fost lăsate pe marginea căii ferate, fiind aduse ulterior la intrarea în peștera Bolii. Peștera Bolii impresionează încă de la intrare prin portalul său monumental, săpat de ape de-a lungul mileniilor. Este o peșteră activă, străbătută de râul Bănița, ale cărei ape reci și limpezi modelează neîncetat pereții de calcar. Galeria principală, largă și înaltă, permite pătrunderea luminii naturale pe o bună porțiune, creând un joc dramatic de umbre și reflexii care amplifică senzația de măreție. Formațiunile karstice, stalactite, stalagmite și draperii de piatră nu sunt foarte numeroase, dar tocmai simplitatea și amploarea spațiului dau peșterii un caracter solemn. Ecoul pașilor și murmurul apei sporesc atmosfera aproape ritualică, făcând vizitatorul să simtă că pășește într-un sanctuar natural. Legătura dintre peștera Bolii și cetatea Bănița adaugă locului o dimensiune istorică aparte. Se crede că dacii foloseau peștera ca adăpost,
loc de refugiu sau chiar spațiu cu valențe sacre. Cetatea, cocoțată strategic pe stânci abrupte, veghea odinioară asupra drumurilor comerciale din zonă, iar peștera, ascunsă privirii, completa acest sistem defensiv natural. Împreună, ele spun povestea unei lumi vechi în care omul trăia în strânsă legătură cu relieful. Astăzi, peștera Bolii este una dintre cele mai accesibile și mai vizitate peșteri din Hunedoara, fiind parțial amenajată pentru public. Iluminatul discret pune în valoare formele naturale, fără a le altera farmecul, iar traseul ușor o face potrivită pentru toate vârstele. Mai mult decât un simplu obiectiv turistic, peștera Bolii este o călătorie în timp și în adâncurile pământului, un loc care te invită să asculți tăcerea pietrei și să simți respirația istoriei. În inima României, ea rămâne o dovadă vie a frumuseții sălbatice și a misterelor care încă ne înconjoară. La marginea de vest a bazinului Văii Jiului, într-un peisaj dramatic de stâncă, pădure și ape repezi, se ridică una dintre cele mai spectaculoase și mai greu accesibile fortificații ale lumii dacice, cetatea dacică de la Bănița. Așezată pe dealul Piatra Cetății, cunoscut și sub numele de Dealul Bolii, fortificația domină un nod natural de comunicații, acolo unde drumurile dintre Transilvania Centrală și sud-vestul Carpaților se intersectau cu vechi rute comerciale și militare. Dealul cetății, cu altitudinea de aproximativ 904 metri, apare ca un masiv izolat, aproape conic, desprins parcă din munți. Deși nu este cel mai înalt punct din zonă, impresionează prin poziția sa singulară, fiind încadrat de munții Sebeșului la nord și de masivul retezat la sud-vest. La poalele sale, într-un semicerc amplu, curge râul Bănița, care primește apele pârâurilor Jigoreasa și Bolii, acestea din urmă izvorând din celebra peștera Bolii. Acest cadru natural nu este doar spectaculos, ci profund strategic. Accesul spre cetate este dificil și astăzi, iar în antichitate trebuia să fi fost cu atât mai anevoios. Versanții sudic, estic și vestic sunt extrem de abrupți, pe alocuri aproape verticali, alcătuiți din calcar albicios, golaș, care face înaintarea aproape imposibilă. Singura zonă relativ accesibilă este versantul nordic, mai domol și acoperit cu păduri de fag. Tocmai această particularitate a determinat concentrarea lucrărilor de fortificație pe latura de nord, unde dacii au creat un sistem defensiv complex adaptat perfect reliefului. Deși ruinele cetății de la Bănița erau cunoscute de mult timp de localnici și de căutătorii de comori, adevărata lor valoare istorică a fost clarificată abia în urma cercetărilor arheologice sistematice desfășurate în anii 1960-1961. Aceste săpături au demonstrat fără echivoc că fortificația este o construcție dacică majoră, aparținând ultimei faze a epocii fierului, cu rădăcini ce coboară probabil până în secolul al II-lea înainte de Hristos. Cetatea de la Bănița nu este o fortificație unitară, simplă, ci un adevărat complex militar, dezvoltat pe terase succesive, săpate în stâncă sau amenajate artificial. Pe culmea dealului se află cetatea propriu-zisă, în timp ce pe pantele inferioare se desfășoară ziduri de incintă, platforme de luptă, porți monumentale și spații de locuire sau de serviciu. În unele locuri, construcțiile au fost ridicate pe pante cu înclinații de până la 60 de grade, ceea ce dovedește o remarcabilă stăpânire a tehnicilor de construcție
și o adaptare ingenioasă la teren, loc unde natura a devenit stăpână. Drumul antic de acces pornea de la nivelul văii, din apropierea actualei linii ferate, și urca pieptiș pe versantul nord-vestic. După traversarea unei terase inferioare cu urme de locuire veche, drumul ajunge la primul mare obstacol defensiv, un zid de incintă construit din piatră locală nefasonată, legată cu mortar, o tehnică mai rar întâlnită în arhitectura dacică. Zidul lung, de peste 60 de metri și gros de aproape 1 metru, închidea complet accesul dinspre nord și nord-est. La capetele sale se aflau cel mai probabil turnuri din lemn identificate prin urme de arsură și materiale arheologice. Deasupra acestui prim zid se desfășoară linia principală de fortificație, mult mai puternică și mai elaborată. Zidul superior, gros de aproximativ 2 metri și lung de peste 115 metri, este construit în tehnica clasică Murus Dacicus. Blocuri mari de calcar fasonat, dispuse în 2 paramente, legate transversal cu bârne de lemn, fixate în șgheaburi în formă de coadă de rândunică. Această tehnică specifică dacilor asigura elasticitate și rezistență în fața șocurilor mecanice și a eventualelor atacuri. Accesul spre zona superioară a cetății se făcea printr-o poartă monumentală amenajată cu trepte și balustrade din piatră de andezid. Poarta era ingenios concepută, mai îngustă spre exterior și mai largă spre interior, pentru a îngreuna înaintarea atacatorilor și a facilita apărarea. Trecând de aceasta se ajunge pe un platou superior unde se succed 3 terase principale dispuse de la est la vest. Prima terasă, cea mai întinsă, era probabil un spațiu de adunare a garnizoanei. Aici au fost identificate numeroase urme de locuire, ceramică, chirpici, obiecte de inventar, fără a se păstra însă structuri de piatră, semn că majoritatea construcțiilor erau din lemn. Această terasă putea adăposti temporar un număr mare de oameni și avea un rol logistic important în viața cetății. A doua terasă, situată mai sus, reprezintă unul dintre cele mai interesante complexe arhitectonice de la Bănița. Ea este înconjurată de un zid masiv gros de circa 1,40 metri, care delimitează o incintă dreptunghiulară de aproximativ 22 ori 17 metri. În interior se află o clădire de lemn cu temelie din blocuri de piatră fasonată, dotată cu vatră, podea bătută și probabil cu etaj. Un sistem ingenios de canalizare săpat direct în stâncă colecta și evacua apa de pe terasă și de pe acoperișuri. Poziția centrală și caracterul monumental al acestei construcții sugerează că aici se afla locuința comandantului cetății. Ultima terasă, Acropola, reprezintă punctul cel mai înalt și mai bine apărat al fortificației. Aflată la 904 metri altitudine, aceasta este înconjurată de un zid trapezoidal puternic care susținea și lărgea artificial suprafața naturală a culmii. În centrul acropolei se ridica un turn permanent de veghe, construit din lemn și chirpici, unde se puteau supraveghea întinse regiuni ale văii Jiului, Parângului, Retezatului și munților Sebeșului. Această poziție făcea din cetatea Bănița un adevărat punct de observație și control regionale. Săpăturile arheologice au scos la iveală un bogat inventar de ceramică, unelte de fier, obiecte de bronz și forme pentru turnarea metalelor. Ceramica este variată, de la vase lucrate cu mâna, cu pastă impură și decoruri tipice getodacice, până la piese de calitate superioară, lucrate la roată, cupe cu picior, capace și chipuri pentru depozitarea provizilor. Acest material arheologic confirmă caracterul permanent al așezării și rolul său militar predominant.
Din punct de vedere istoric, cetatea de la Bănița se înscrie în marele sistem defensiv al Daciei din secolele 1 înainte de Hristos, 1 după Hristos, alături de fortificațiile din munții Oreștiei. Poziția sa sugerează un rol esențial în controlul accesului spre inima regatului dac, mai ales pe direcția sud-vest. În timpul domniei lui Burebista și mai târziu a lui Deceval, cetatea a funcționat ca o puternică cezare militară permanentă, parte integrantă a mecanismului de apărare al Daciei. După cucerirea romană de la începutul secolului al II-lea după Hristos, cetatea de la Bănița a fost abandonată și distrusă, asemenea multor alte fortificații dacice. Astăzi, ruinele sale, greu accesibile și adesea ascunse de vegetație, păstrează o atmosferă sălbatică și solemnă. Cetatea dacică de la Bănița rămâne un exemplu impresionant al felului în care dacii au știut să transforme muntele într-o fortăreață, îmbinând natura cu arhitectura într-o expresie supremă a artei defensive antice. În inima mărginimii Sibiului, acolo unde dealurile line se ridică treptat spre culmile munților Cibinului, se află unul dintre cele mai complexe și mai puțin cunoscute centre ale civilizației dacice, cetatea dacică de la Tilișca. Așezată pe dealul Cățănaș deasupra satului Tilișca, cetatea domină vizual văile Siliștei și Secașului, beneficiind de o poziție strategică excepțională, care explică rolul său major în lumea dacică preromană. Dealul Cățănaș are o formă alungită, orientată sud-vest, nord-est, cu un platou superior arcuit ce se deschide spre vatra actualei localități. Vârful său atinge peste 710 metri altitudine, oferind o panoramă amplă asupra bazinului Cibinului până în zona actualului Sibiu și asupra Secașului superior către Sebeș. Această vizibilitate largă transformă locul într-un adevărat punct de control al căilor de acces dintre Transilvania centrală și zonele vestice, calitate care nu putea trece neobservată de conducătorii daci. Cercetările arheologice au arătat că dealul Cățănaș a fost locuit încă din prima epocă a fierului, în perioada Hallstatt, când aici exista o așezare civilă relativ restrânsă. Urmele acestor locuiri timpurii, locuințe semi-adâncite și de suprafață, au fost însă parțial distruse de amenajările masive realizate ulterior, în epoca Laten, când așezarea este transformată într-un adevărat centru fortificat dac. Puteți să ne spuneți unde ne aflăm? Ne aflăm în cetatea dacică de la Tilișca, pe dealul Cățănaș. Cetatea se datează din secolul II înainte de Hristos până în secolul I după Hristos. Iar în acest loc, noi din 2018 realizăm cercetări arheologice. În această cetate sunt două niveluri de locuire dacice. Unul ce se datează din a doua jumătate a secolului I înainte de Hristos până la cucerirea romană. Este partea de sus, ce se poate observa în această zonă, acest nivel de pietri și de ceramică. Între cele sub el, înainte de celălalt nivel, este un strat de stâncă sfărămițată. Aceasta ne dovedește că cetatea a fost refăcută la jumătatea secolului I înainte de Hristos. Ea, în acel moment, fiind distrusă, cel mai probabil fiind legată de cucerirea Daciei de către Burebista, de unificarea tuturor triburilor. Iar sub acest nivel este primul nivel de locuire dacic, ce se datează din secolul II înainte de Hristos până la jumătatea secolului I de Hristos. În această zonă, aceste gropi ce se pot observa acum aparțin unei locuințe de suprafață, ce se datează în cel de-al doilea nivel de locuire. Iar ce vedem în această zonă sunt niște structuri din piatră circulare, cel mai probabil sunt niște baze de coloane din lemn. Pentru turn sau locuința care ori exista locuință, atunci. ori noi prima dată am presupus că ar putea fi un sanctuar. Dar de aceea ne-am și extins mai sus, n-am mai găsit ele putând fi demaltelate de cei care au venit pe urmă. Dinspre
Da, în partea Mai jos, da. mai jos, ce vedem gropile acelea, este o locuință hallstattiană. Veche. Da, cultura Gava, cam secol X, secol IX înainte de Hristos. În acel moment a început locuirea acestui deal. Ce vedem acolo, cele două roșii, sunt vetre de foc. Locuința avea două încăperi, are undeva la 9 metri lungime și 5 metri lățime. Și acolo e zidul de apărare. Da. În partea de jos este valul superior de apărare. El la bază a fost construit, cum se poate observa, este un zid din piatră sec, așa se numește. A fost construit din piatră. Înainte, într-un fel de influența greacă, mai sunt la acesta, nu, putem zice că e influență celtică mai degrabă. Da. Deci după celți au locuit dacii și e o influență celtică. În mijloc are un strat de pământ, iar în partea superioară este placat cu piatră locală de aici de stâncă și adusă de jos piatră de râu. Ei l-au placat pentru a-l ține panta și a face mult mai abruptă să împiedice. Iar după această locuință, nu? Există acele terase, nu? Da, dealul a fost terasat și în prima fază de locuire, dar lucrările mari de refacere și de extindere a cetății au fost în a doua jumătate a secolului I înainte de Hristos și în secolul I după Hristos. Apogeul cetății de la Tilișca se situează în secolul I înainte de Hristos și începutul secolului I după Hristos, perioadă în care aceasta devine un important centru politic, militar și economic. Fortificațiile sale impresionează și astăzi prin amploare. Sistemul defensiv era alcătuit din două mari linii de apărare. Valul inferior, lung de peste 1 kilometru, înconjura versanții de nord-vest și sud-vest ai dealului. Acesta era dublat la interior de un șanț și întărit cu piatră de stâncă, având la bază o lățime de până la 8 metri. Rolul său era de a încetini și dezorganiza orice atac venit din zonele accesibile ale dealului. Aici ne aflăm pe valul superior de apărare. Se poate vedea cum a fost placat cu piatră pentru a-i spori rezistența și pentru a accentua această pantă împotriva inamicilor. Iar jos se pot observa terasele de care vă spuneam. Ele sunt de dimensiuni mari, au între 20 și până la 80 de metri lungime, iar lățimea variază între 10 și 30-40 de metri. Aceste terase erau folosite în general pentru luptă, nu? Nu, erau folosite pentru locuințe. Deci pe ele se construiau locuințele, atelierele, deoarece în cetate stăteau conducătorii și cei din jurul lor și, bineînțeles, meșterii care, fiindcă au fost descoperite 7 ateliere și de fierărie, de prelucrat natura blările. și-a făcut datoria aici. Da. Peste tot e placat, să zicem, cu pomi. Au crescut pomii, însă îmi spuneați că are o suprafață cam se întinde cetatea, deci cetatea se întindea pe 90 de... o suprafață de 90 de hectare. 90 de hectare. Da. Valul superior apăra platoul propriu-zis al cetății și era conceput ca un obstacol abrupt de aproximativ 10 metri înălțime, realizat prin terasarea artificială a terenului și consolidarea pantelor cu piatră. În acest sistem ingenios, dacii au creat nu doar ziduri, ci adevărate pante obstacol, care făceau extrem de dificilă escaladarea de către inamici. Acum, sistemul de fortificație, ce știm până acum, este format din două valuri de apărare. Valul pe care ne aflăm noi, mai este un val mai jos, acel val avea și un șanț în spate. Avea două intrări, o intrare în formă de clește și una dreaptă care este în partea dinspre est. Pe platoul superior au fost ridicate două construcții monumentale, turnurile locuință. Acestea aveau un dublu rol, defensiv și rezidențial, și reprezintă unele dintre cele mai spectaculoase realizări ale arhitecturii dacice. Construite în tehnica specifică numită Murus Dacicus, turnurile aveau ziduri masive din blocuri de calcar fasonate, legate ingenios cu bârne de lemn fără mortar. Partea superioară era realizată din cărămizi crude, iar acoperișul din lemn,
Amplasarea lor strategică permitea controlul porților de acces și al punctelor vulnerabile ale cetății. Accesul în cetate se făcea pe drumuri bine amenajate, dintre care cel mai spectaculos pornea dinspre sud-vest din Vatra Tilișcăi. Acest drum antic, vizibil și astăzi pe alocuri, urca în serpentine, schimba brusc direcția și pătrundea în incintă printr-o poartă ingenios apărată, obligând eventualii atacatori să se expună apărătorilor. Da, aici ne aflăm, de fapt, în spatele intrării, suntem pe valul inferior de apărare, un val ce avea în spatele lui un șanț pentru a accentua panta, pentru a fi mai greu de cucerit. Intrarea fiind un pic mai jos, ea era în formă de clește, adică valurile se petreceau pentru a fi apărată și dintr-o parte și dintr-alta de pe valuri. Deci este un sistem unic la cetățile dacice. Aici unde era accesul mult mai greu decât în alte zone, nu? Da. Că presupun că mai avea altă intrare, Mai nu? este și intrarea secundară, dar aceea este simplă, valurile se termină drept, dar cea principală aceasta era. În interiorul fortificațiilor, cetatea era organizată pe terase artificiale, unde se aflau locuințe, ateliere meșteșugărești și spații de depozitare. Au fost identificate peste 40 de construcții, majoritatea locuințe de suprafață, cu plan rectangular, pereți de lemn și nuiele lipite cu chirpici și acoperișuri din șindrilă sau paie. Vetrele de foc, râșnițele, cuptoarele și resturile de cereale carbonizate vorbesc despre o comunitate stabilă, bine organizată, cu o economie diversificată. Un aspect deosebit de important al cetății de la Tilișca îl reprezintă activitatea meșteșugărească. Aici au funcționat ateliere de prelucrare a fierului, bronzului și argintului, dovadă fiind numeroasele unelte, arme, piese de harnașament și podoabe descoperite. Tot la Tilișca a fost identificat un atelier monetar, fapt excepțional pentru lumea dacică. Descoperirea ștanțelor și manșoanelor pentru baterea monedelor demonstrează că aici se produceau imitații fidele ale denarilor romani, ceea ce indică nu doar un nivel tehnic ridicat, ci și integrarea cetății în rețele comerciale vaste. Chiar în ziua în care am filmat s-a făcut o asemenea descoperire. Cele mai importante piese descoperite în cetate, să zicem, sunt 14 ștanțe monetare, descoperite în anii 60 de către profesor Nicolae Lupu, care a săpat înaintea noastră aici. Iar astăzi am vrut să verificăm, de ieri am început să verificăm locul unde a descoperit el ștanțele, să verificăm stratigrafia și să mai tragem și niște concluzii. În timp ce curățam profilele, am mai descoperit și noi o ștanță. Deci este a 15-a ștanță monetară descoperită în cetatea dacică de la Tilișca, o piesă foarte rară în Dacia. Mai sunt două astfel de piese, în afară de cele de la Tilișca. Prezența acestui atelier monetar sugerează că Tilișca era un centru tribal de prim rang, probabil reședința unei elite locale puternice. Activitatea monetară este plasată cronologic în jurul anilor 85-65 înainte de Hristos, perioada care coincide cu ascensiunea politică a lui Burebista. Este foarte posibil ca reorganizarea politică impusă de acesta să fi dus la scurt timp la încetarea funcționării atelierului prin integrarea comunității locale într-un stat dac centralizat. În afara incintei fortificate au fost descoperite și morminte de incinerație, alături de o platformă de ardere a defuncților. Inventarele funerare, bogate și adesea distruse ritual, reflectă credințe complexe și influențe celtice îmbinate cu tradiții locale dacice. Podoabele din argint, mărgelele și obiectele de fier descoperite aici oferă o imagine intimă asupra lumii spirituale și sociale a comunității. Destinul cetății de la Tilișca este strâns legat de marile transformări istorice ale Daciei. După moartea lui Burebista, statul dac se fragmentează pentru ca mai târziu să fie reunificat sub Decebal cu centrul de putere la Sarmisegetuza Regia. În urma războaielor daco-romane și a cuceririi romane din anii 101-106 după Hristos,
Cetatea de la Tilișca este distrusă și abandonată, asemenea multor alte fortificații dacice. Astăzi, ruinele de pe dealul Cățănaș nu impresionează prin monumentalitate imediată, ci prin complexitatea lor. Cetatea dacică de la Tilișca rămâne un martor tăcut al unei civilizații avansate, capabile de organizare, adaptare și creație, un loc unde piatra, pământul și istoria spun povestea unei lumi dispărute, dar esențială pentru identitatea acestui spațiu transilvanean. În inima munților Sebeșului, într-un lor retras, dar strategic, unde valea râului Sebeș este strânsă ca într-un cleșter natural, se află una dintre cele mai importante fortificații dacice din centura exterioară de apărare a capitalei regatului dac, cetatea dacică de la Căpâlna. Ridicată pe dealul cetății, la aproximativ 18 km sud de orașul Sebeș, fortificația domină valea și controlează una din principalele căi de acces dinspre est spre inima Daciei. Dealul cetății, cu o altitudine de aproximativ 610 metri, se ridică abrupt cu aproape 200 de metri deasupra râului Sebeș. Izolat din 3 părți de pante abrupte, stâncoase și împădurite, el este legat mai ușor de restul culmilor doar printr-o șa lungă spre sud-vest, formată de dealul Gărgăului. Această conformație naturală a oferit dacilor un avantaj defensiv major, permițându-le să transforme un vârf relativ modest într-o adevărată fortăreață montană. Accesul spre cetate este și astăzi relativ ușor, traseul putând fi parcurs în mai puțin de o oră de la vale. În antichitate însă, drumul era atent controlat și dirijat, astfel încât orice înaintare a unui potențial inamic să fie observată și întârziată. Valea Sebeșului, străjuită de cetate, reprezenta una din principalele rute naturale de pătrundere dinspre est, către munții Orăștiei și către capitala regatului dac, Sarmisegetuza Regia. Cetatea de la Căpâlna a fost semnalată sporadic încă de la sfârșitul secolului al XIX-lea, însă adevărata sa importanță a fost înțeleasă abia în urma cercetărilor arheologice desfășurate în anii 1939, 1942 și 1954. Aceste săpături au scos la iveală un ansamblu fortificat complex, demonstrând că fortificația a fost o reședință aristocratică dacică de rang înalt, cu rol militar și administrativ bine definit. Pentru ridicarea cetății, dacii au intervenit masiv asupra reliefului. Vârful dealului a fost tăiat, nivelat și transformat într-un sistem elaborat de terase artificiale, săpate direct în stâncă. Aceste lucrări de modelare a terenului, extrem de laborioase, au precedat ridicarea zidurilor și a construcțiilor propriu-zise. Rezultatul a fost un platou superior oval cu dimensiuni de aproximativ 56 pe 42 de metri, care constituia nucleul fortificației. În centrul acestui ansamblu se ridică un promontoriu masiv tăiat în stâncă sub forma unui trunchi de piramidă, înalt de aproximativ 3,5 metri. Pe vârful său se află o mică terasă patrulateră de circa 8 pe 11 metri, care avea un rol de observație strategică. De aici se deschidea o panoramă amplă asupra Văii Sebeșului, până spre zonele locuite de comunitățile dacice din Secaș și chiar spre Câmpia Mureșului. Este foarte probabil ca pe acest promontoriu să fie existat un tur de veghe din lemn, ale cărei urme nu s-au păstrat. În jurul promontoriului se desfășoară mai multe terase concentrice care formează platoul superior al cetății. Alte terase mai mici sunt dispuse pe pantele dealului, atât în interiorul incintei cât și în exterior. Acestea aveau roluri diverse, de locuire, de circulație, de apărare sau de susținerea zidurilor. Întregul ansamblu demonstrează o planificare riguroasă și o cunoaștere profundă a terenului.
Dinspre sud-vest, direcția cea mai accesibilă a dealului, apărarea începea cu un val de pământ relativ modest, prevăzut cu șanț spre interior. Dincolo de acesta se află cel mai impresionat complex arhitectonic al cetății, zona turnului locuință. Amplasat pe o terasă artificială, turnul reprezintă inima fortificației și simbolul puterii nobilului dac care își avea aici reședința. Turnul locuință are un plan pătrat cu laturi de aproximativ 9,5 metri la exterior și o încăpere interioară de cel puțin peste 6 metri. Zidurile sale sunt construite într-o tehnică dacică avansată, combinând blocuri mari de piatră fasonată cu umplutură de piatră măruntă și pământ bătut. Blocurile sunt legate transversal cu bârne groase de lemn, fixate în șgheaburi în formă de coadă de rânduinică, cunoscute sub numele de babe. Această tehnică, caracteristică arhitecturii dacice, conferea zidurilor elasticitate și rezistență. Partea superioară a turnului era construită din cărămizi de lut, multe dintre ele slab arse, iar acoperișul era realizat din grizi masive de stejar, acoperite probabil cu șindrilă. Urmele unui incendiu devastator, bârne carbonizate, straturi groase de cenușe, indică faptul că turnul a fost distrus violent, cel mai probabil în timpul războaielor daco-romane. Intrarea în turn se făcea pe latura sud-estică, printr-un prag de piatră bine amenajat. Interiorul era compartimentat pe niveluri, parterul cu podea de piatră și pământ bătut era folosit ca spațiu de depozitare, în timp ce etajul susținut de grinzi de lemn constituia spațiu de locuit propriu-zis. Descoperirea unor cantități mari de cereale carbonizate dovedește că turnul avea și o importantă funcție economică, fiind un centru de stocare a proviziilor. În jurul turnului locuință se dezvoltă un sistem complex de ziduri de incintă, canale de scurgere a apei, curți interioare și construcții ausiliare. Un zid masiv delimitează terasa din spatele turnului de un sistem ingenios de canalizare săpat în blocuri de piatră, asigura evacuarea apelor pluviale. Aceste detalii tehnice reflectă un nivel ridicat de organizare și o preocupare constantă pentru durabilitatea construcțiilor. Un drum sau un sistem de scări sprijinit pe ziduri de piatră lega terasa turnului de platoul superior și de promotoriul de observație. Balustradele de lemn fixate în găuri săpate în piatră protejau circulația pe aceste pasaje înguste. Întregul traseu era gândit atât pentru uz intern cât și pentru controlul defensiv. Pe latura sud-estică, cea mai vulnerabilă a dealului, cetatea era protejată de un zid de incintă suplimentar, construit ulterior unei fortificații mai vechi de pământ și lemn distrusă de foc. Aici a fost identificat un posibil turn de acces care controla intrarea în cetate pe drumul ce urca din Valea Sebeșului. Această dispunere confirmă rolul strategic al cetății în blocarea înaintării inamicului spre această direcție. Din punct de vedere istoric, cetatea de la Căpâlna face parte din marea centură defensivă care proteja capitala dacică. Alături de cetatea dacică de la Tilișca, cetatea dacică de la Bănița și Piatra Craivii, Căpâlna avea misiunea de a apăra flancul estic al regatului dac și de a întârzia orice ofensivă venită din această direcție. Cetatea a fost construită, cel mai probabil în vremea lui Burebista, la mijlocul secolului I înainte de Hristos, și a continuat să fie utilizată și consolidată de succesorii săi, inclusiv în timpul domniei lui Decebal. Descoperirile monetare indică o locuire neîntreruptă până la începutul secolului al II-lea după Hristos, când cetatea a fost distrusă definitiv în contextul războaielor cu romanii conduși de Traian. Sfârșitul cetății a fost violent. Un incendiu de proporție a mistuit construcțiile de lemn, iar zidurile de piatră și cărămidă s-au prăbușit treptat. După cucerirea romană, fortificația nu a mai fost refolosită, iar ruinele sale au fost lăsate pradă naturii. Tocmai această abandonare timpurie a permis păstrarea caracterului autentic al sitului. Astăzi, cetatea dacică de la Căpâlna rămâne un monument esențial pentru înțelegerea arhitecturii militare dacice și a organizării politice a regatului.
Ea nu este doar o ruină spectaculoasă, ci mărturia vie a unei civilizații care a știut să transforme muntele într-o fortăreață și să îmbine forța naturii cu inteligența umană într-un sistem defensiv remarcabil. Privite astăzi din liniștea pădurilor și de pe culmile stâncoase care le adăpostesc, cetatea dacică de la Bănița, cetatea dacică de la Tilișca, cetatea dacică de la Căpâlna, nu mai sunt fortărețe de luptă, ci repere ale memoriei istorice. Ruinele lor, aparent tăcute și fragmentare, vorbesc însă despre o lume în care muntele era parte din strategie, iar fiecare stâncă, terasă sau zid era integrată într-un sistem defensiv coerent gândit la scară regională. Aceste cetăți nu au existat izolat. Ele au fost verigi ale unui mecanism amplu, construit pentru a proteja centrul de putere al regatului dac, cu Sarmisegetusa Regia drept ax al vieții politice, militare și spirituale. Bănița, Tilișca și Căpâlna au vegheat drumurile, au controlat văile și au oferit timp și spațiu de reacție într-o epocă a confruntărilor decisive. Prin poziția lor, ele au fost avamposturi, dar și reședințe nobiliare, locuri de comandă și centre de organizare a teritoriilor din jur. Distruse în urma războaielor daco-romane și abandonate după cucerire, aceste cetăți nu au mai fost refăcute. Tocmai această ruptură brutală le-a conservat autenticitatea, transformându-le în documente de piatră ale ultimei mari etape a civilizației dacice independente. Zidurile prăbușite, urmele incendiilor și terasele săpate în stâncă păstrează amprenta unui moment de apogeu urmat de un sfârșit dramatic. Astăzi, cetatea Bănița, Tilișca și Căpâlna ne invită la o altă formă de explorare, una a înțelegerii și respectului pentru trecut. Ele nu mai apără granițe, dar apără memoria unei civilizații care a știut să se adapteze reliefului, să valorifice resursele și să construiască durabil. Privite împreună, aceste fortificații spun o poveste unitară despre identitate, rezistență și ingeniozitate, o moștenire care continuă să definească peste secole istoria acestui spațiu românesc.